Să vă dau un pic de backstory, am făcut facultatea de business în Cluj, am început să lucrez la un startup din Cluj-Napoca timp de 2 ani de zile, unde am făcut 1600 de lei plus bonuri de masă și am făcut de toate. Am tăiat iarba, am făcut facturile, am făcut campanii de marketing, am sunat la rece, tot ce se poate face am făcut. Și a fost o experiență foarte bună pentru că am învățat foarte mult de lucruri din disconfortul pe care trebuie să trec și am învățat efectiv lucruri de viață care m-au ajutat până astăzi. Dar la un moment dat, îți dai seama, ca și bărbat, am vrut mai mult. Am vrut să cresc, am vrut să mă dezvolt și am început să fac ce au făcut foarte mulți oameni. Am cumpărat primul meu curs cu $1000 strânși puțin cu puțin. Am cumpărat încă o dată alt curs cu altă $1000, care e astăzi iară puțin cu puțin. Și țin minte, ca și lucru puțin amuzant, e că eram acasă cu ai mei și nu puteam să apăs pe butonul ăla de buy sub nicio formă. Am vrut să apăs, nu mergea, îmi tremura mâna și nu puteam să apăs. Și am chemat-o pe mama mea și am spus, te rog frumos, apasă tu pentru mine că eu nu am cum să fac asta.